Bună dimineața, bună dimineața! Aici ultima zi din Seixal, mamă ce ochi am. Da, a fost o noapte lungă, am fost la party-ul la Purple Friday sau Purple Friday, sau nu știu exact cum îi zice exact, și am ajuns destul de târziu acasă. Este cam obosesc, dar oricum e 9:30 dimineața, ne-am luat deja micul dejun, ne-am trezit și acum urmează să mergem un pic o dată aici pe plajă în Seixal. Am mai arătat view de aici, de la noi. Așa. Rog că e dezastru pe aici. Dacă mai... Ca la noi în suflet. Ca la noi în suflet la ora asta, da. După... de seara. Da. Bine, cu vanilie, cred. Ce? Bun. Revenim de pe plajă. Oricum, în ziua asta, eu mai mult l-am primează capul în două idei. Ideea e că am ghicior de două prosoape de plajă de aici. Sper că, adică ideal ar fi să reușim cumva să le împachetăm mai bine și să le luăm cu noi în Gran Canaria și în Barcelona și în Ibiza. Că avem nevoie, adică cel puțin în Gran Canaria și în Barcelona, dacă le-am reușit să le ducem, atât. Da, suntem cam la limite cu bagajul și sigur nu ne mai încap lucrurile la fel de bine cum le-am pus de acasă, de toate au fost călcate și acolo. In this house. Vlog. Cam aici suntem. Saxal. Da, Seixal. De aici mergem în podul la cur pentru surf. Sper să ne și iasă. Dar oricum până aici, Seixalul ăsta conține plaja, așa, un nisip negru. Da, dacă era ce soare. Dacă e bine soare, iese, dar mai dimineață numai. Că după mă serios, bă. Păi da, bă, da. Da, așa, pe parcursul zilei nu prea este soare pentru că se ascunde după stâncile alea, după dealul ăla, pe alea, mai devreme. După insulă. Da, chiar, să vedem dacă avem ceva aminte. Da, una. Da, bă, cred că aici e gratis parcarea, nu? Am văzut că aici e ceva rezervat Pentru? nu știu ce înseamnă. Nu e pentru Moradores. Liberant, da. Dar până aici e liberant, până la. Nu este Rivera, clar. Când e cutua. Bun. Cam asta e. N-am luat nici amendă, nici ce se vede. Aici e mașinica. Mașina e țiplă. Mașina e țiplă. Asta am avut un mic accident. Bine, accident în sensul în care am pierdut-o din asta. Da. Bă, Mateo... Accident la locul de muncă. Da. N-a ști nimeni. Nisip în cap. N-a ști nimeni. N-am morbat. Bun, ideea e că am făcut un drum spre Porto da Cruz, un mic popas, ca să am mangiare și noi un pic. Mangiare pe acolo, da? Și cred că ne instalăm aici, nea? Sigur. Sigur ne instalăm aici, nea. Da.
Ce? Și arde asta. Uite. Da, asta e masa noastră. O masă cinstită, deformată din 4 chiple, O rudă de salam. o rudă de salam, Wet. o rudă de salam, sau brânzică cu un gogosar. Da. Put a rock on me to stop me blown away. I'm gonna make you shake. I'm gonna make your hand shake. I'm gonna make you shake. I'm gonna make your hand shake. No, scurt update. Am ajuns în Porto da Cruz. Porto da Cruz. Acum merem să... Da, Porto da Cruz. Să ne dăm ca placa. Cu placa pe apă ne dăm. Da. Merem la o școală din asta de surf aici. Am făcut o rezervare. Să ne învețe ăștia să ne dăm cu placa de surf. Cam asta e filmul. Sunt încărcat de bine galicile astea. Obiectăm la școală. Da. Ia, dar asta ești tu, așa are tu că merg la școală. Hai să te întorc. Nu mai du-te cărțile dacă pun secvența asta. Dacă pui imediat e pentru tine. Asta e pentru tine, nu mai căra. Nu-ți ia vălurele pe aici. Nu te mință. Curios dacă ne dă oricum de la știi tu. Cred că da. La 60 de euro. La banii aia. 68 după taxe. Ar putea să ne facă și o mâncărică după ce da. Și o muică. Și o muică. Așa numai să dau pe spate. Hai mă să închid asta. De aici de la școala de surf. Cam așa se prezintă în încăperea recepția-lor. Acum la 4:30 ar trebui să vină băieții să ne ia să mergem. Hai. Să facem surf. Adică să învățăm să facem surf. Nu sunt de șmecheri aici primerii al ăștia. Nu scurec cum o să fie, cum o să ne descurcăm. Dar asta e. Urmează să vedem. Deci suntem în stare. Aici o să facem surf, cică. Să sperăm că o să facem. Să sperăm că o să facem. Așa arată promițător. And a cell phone rings. Să dai scoare fără. Da, scurt, da, pe vlog. Ne-am echipat. Suntem aici. Suntem aici, am pică. Arătăm care mai de care mai. Ok, cu până nu șanță. Da, este de E bine, suntem bine. Cred că ar trebui să ne mai aproape de stau. cred că s-aude. Da? Hai să facem veală. Să sperăm că nu face nicio loveală, să sperăm că ne mișcăm. Black brick wall slide. Past your tired eyes. I'm on a short fuse. I'm on a good day, but I'm on a short fuse. I'm sure that you have guessed. See me, woman with a small vibe, saying, shall we have a coffee somewhere, sometime, somehow? Well, you come with me. Sounds like I got my escape. I'm gonna make your hand shake. I'm gonna make you shake. I'm gonna make your hand shake. Plană, cred că cu ce mai tare.
cea mai tare experiență. Da, da, mai de încercat că nu e așa simplu cum pare. Da, de repede. Gata cu surf-ul. Suntem rupți. Uitați aici să faci ceva și la traseu din ăsta de la TV, din ce am înțeles. De aici marea fain. Aici nu-i morți fain. De aici noi morți, chiar morți, cred că dormim la noapte așa. E, oricum eram obosit de fiecare dată când ne-am pus în pat dacă ei să o luăm așa. Bă, da. Dar mu, acum e mega obosit, e next level. Da, cam aici se termină seara. Bine, nu aici se termină seara, trebuie să mergem să mâncăm undeva. Și acum trebuie să optăm între un restaurant pe care am auzit de bine de el sau ceva pe aici, am pus-o, dar tot. Vedem, ne mai gândim și vedem care cum e gândit. Lejer. Am încercat să-i put una la ăla, mi-era în mod. Acum am ajuns la hotelul ăsta. Bun. Asta e camera. Ăștia sunt. Asta picioare. Hai că nu vreau să picioare, mă. Asta e camera. Uite s-o putut. Măcar avem baia. Asta e baia. Avem bani, pula mea, mă. Hai să le facem ăștia. Bun. Avem și balcon. Ele mea pleacă în Ceilalți concediu. lui Mateu pleacă în concediu. Suntem ca rupți. Da, asta e. Asta s-a putut. Da, oricum, cam așa cred că se încheie seara asta. Sigur. Asta s-a putut. Buenas noches, compadres. Bună dimineața, 29 septembrie, duminică. Ultimul răsărit pe care l-aveam aici. Bine, practic, e ultima zi plină, mai stăm până mâine. Dar mâine nu cred că o să mai asistăm la un răsărit. Urmează ca 4 de ore, 4 noi, iară de somn. Că suntem pe drumul. Și zboruri. Da. Deci, am venit aici la Ponta de São Lourenço. Deci e aici ceva viewpoint. Și acum, bine, să vedem ce zice. Sperăm. Excuse me? Charles? My name is on the list. What list? The DJ's list. Miss Thing? Ziceam că am venit aici la ultimul răsărit. Mateu l-a lăsat un pic.
în spate, adică au rămas la începutul traseului pentru că durea piciorul. Dar oricum, mișto view, așa ca ultimul răsărit de aici din Madeira și mă aflu la ponta de São Lourenço, sper că am pronunțat bine. E stunning, efectiv, fără cuvinte. Ce pula mea. Un mic update. Ne-am luat micul dejun la hotel și apoi am căutat o spălătorie din asta să ne spălăm hainele, că uitați și aici și mai avem de stat încă o săptămână, deci cam trebuie să ne facem refresh la haine, că dacă nu e cam groasă. Cam atât deocamdată. E groasă. Către spălătorie, Iania ai. Așa, zici că suntem țiganii ăia de plăs cu... Bine, mă refer la negri ăia care sunt cu suveniruri pe nașpa întinsă pe jos și când vine poliția, poc! Ne-am descurcat și cu hainele, ne-am băgat la spălat, urmează să venim în 50 de minute. Sport la vlog, am gătat cu hainele, ne-am stacat bine, suntem toate curate, Suntem bine. uscate, este ca noi, cum să zicem. Pregătiți de următoarea destinație. Toată treaba asta a făcut oficial. Ne-a costat undeva la 14 euro, 12 de 1. 12 de 1. Spălat cu uscat. Da, spălat cu uscat. Și acum noi urmează să ne cazăm în Santa Cruz, sau Santa da Cruz, nu știu exact cum se pronunță, care e numele. Ideea e că... Sorry? Try a bit for free. No, thank you. This drink, pina colada. Ok, și am venit aici pe plaja de la Machico. Asta e plajă cu nisip normal, sper care să nu-l sufle văzut așa ușor ca să Calheta. Bă, de acolo vândurile de vine. Da. Aici pare că e destul de multă lume, dar ideea e că o să ne petrecem după masă un pic aici. Un pic de relaxare pentru că ne așteaptă un drum destul de lung. Da. Și ne simtem un pic bine aici, trebuie să ne instalăm cu closoapele astea furate din sexual. Dacă dau ăștia din pagina mea. Bă, asta e. O să le fac promovare și o să nu mă iert. Da, cam atât. Aici? Cam aici. Arrivederci. Arrivederci. No. Un mic update așa. Cam așa se încheie ultima ziua. Cam așa se încheie ziua. Gen, astăzi a fost cam zi de plajă. De la mijlocul zilei până am băgat aici un nap de 2 ore, cred, aproape. Sper să nu ne trezim mâine cu insolație. Nu, Da. titani. Da. Adică dacă am stat, cum ai zis tu, până Nu ne-a nici de mult. Da. Da. Cam asta e ultima seară aici. Acum urmează să mergem în Porto da Cruz, unde o să ne cazăm. Facem un duș Și căutăm ceva pește. Da. Da, trebuie să ne căutăm un restaurant să mâncăm. Revenim de la restaurant sau de la cazare? De la cazare, da. Să dăm așa un chicken scurt pe acolo. Deci, Nisipul e genial. da, aici nisipul e bun, e destul de fin. Apa a fost bună astăzi. A fost și cald, a fost foarte cald astăzi. astăzi. Niciun nord. Da, niciunul nu a fost astăzi, n-am văzut. Ui. Plecandos. Am ajuns în Porto da Cruz. Ne-am cazat deja, ne-am făcut check-in-ul. Numai că trebuie să mă mai întorc după niște chestii la mașină, că astăzi fiind ultima noapte trebuie să ne facem bagajul. Opa! Ne-am cazat, ne-am făcut deja check-in-ul. M-am avut camera în mașină și trebuie să mă mai dau după niște chestii, după cum puteți vedea dacă vine. Aici venim să mâncăm după ce facem un duș și așa mai departe. Noi stăm fix aici, în locul ăsta unde e asta albastră. Acum o să mă chinui un pic să deschid ușa. Unul lângă altul ca poponare. Da.
La o masă pătrată. Masă rotundă. Da. E pornit? Da. Oh? You record me? No. You don't want to? If you don't want to. If you don't want to try it, yeah, it's for YouTube, yeah. Yeah, but don't record me. Okay, Okay, no, not you. no, not you. No, you're not. Bă, mi-a dat asta acum cu Fofo. S-a puțin nimic. Ce? Mi-a dat asta acum pe Insta, cu Fofo. S-a puțin. Da, din cum, frate. Este. Și dacă te întreabă de ce ai dus ai femeia acasă? Da, pula mea. Ce ești aici, dorme pe el? Yeah! Nu mic update la vlog, după cum se vede, mi-a adus aici mâncarea. Bă, sforțurile exagerat de mari. Noi ne-am mai luat și cartofi prăjiți, că n-am știut că vin toate chestiile astea cu cartofi. Arată bine și porțile mari. Și aici ceșul polonezul dorme pe el. Rămâne să ne auzăm și să degustăm, să vedem și cum e. Vezi că îți împun nasul un pic, bă. Am terminat de mâncat, am avut un codfish. Hai că te faci apit la bună. Un codfish și o caracatiță. Caracatița au fost așa un 7 din 10, dar codfish-ul ăla au fost cu spume. Adică au fost mult, dar nu a fost ce trebuie. Rău de tot. Au fost rău de tot. Rău de tot. Da. Eu am traume. Aveam alte așteptări de la peștele ăsta, dar nu a fost să fie. Vinul e ok, dar să lăsăm de pe el că e un vin ieftinache. Dar, na, acum asta e, țapa e luată. Țapa e gata luată, banii s-au aproape dați. De fapt și de drept ne acompaniază Patrick, pune-l un pic pe vlog. Nu pot. Nu. Nu pot. Vlogul, frate. Aici se gata ziua, gen noi stăm aici sus. Nu știu dacă se vede, pe geamul ăla. Ce lucruri? Acolo suntem cazați. Cam atât de din Porto da Cruz, nu Porto da Cruz, din Santa da Cruz, unde suntem cazați noaptea asta. Da, revenim pe mâine. Ciao. Așa arată dezastru de dinaintea plecării. Asta e ultima dimineață aici. Maria. Da, aici Maria, Mateo se face frumos. Pentru că aici e din Ibiza. Ibiza! Woo! Așa, noi cam aproape ne-am gătat bagajul, eu mai un pic și Mateo mai un pic. Trebuie să ne îndresăm bine ca să încapă, că poate e mai greu de băgat. Bine, vă las că mă duc să mă însor în picioare. Deci, am venit aici la salon. Barberia do Mercado 1940. Ne facem bărbița un pic părul în spate. Dar este aici direct. Cum se simte? Nuno, our barber for today. Fresh. Fennel. Cum e? Yeah, we definitely like. At least I do. Cred cu piciu. Un scurt update la vlog. Aici la o Back to the masă. spot. Da. Aici la o masă rotundă. Băgăm un pui din asta cu o oțelă de pită și niște sos de usturoi. Cam prima zi de funcționare. Prima zi a fost, că n-am mai băgat aici, a doua. A doua, așa. Da. Urmează să mâncăm, după aia mergem să luăm pe ceșul ăla de la care am luat mașina, să-l luăm cu noi, să ne ducă la aeroport. Și cam aia e. Avem poftă, zic. Avem poftă. YouTube. Ia. Juan. One. No, Pasan. It's okay. I so slave. Slave. No, our driver, the best one. Așa cum am spus, ne-am întâlnit cu un boss care ne închiria mașina, ne duce la aeroport. Aeroport.
We need to be at 2. At 2 o'clock is the departure. Yeah. Yeah. La deocamdată, e bine că am ajuns la aeroport în timp util, frica mea. Revenim mai încolo. La 5 fugi. Un pic de adrenalină. Ia. Boarding pass and passport. Thank you. You can wait over here for the next class. Thank you. Fun fact, we arrived here 2 hours before, but we forgot the security check. Really? You still on time. So, here or here, bro? Here. You can wait here. okay. Gata, pe continue. Bă, de-am picat, pentru că am ajuns ultimii. Deci am ajuns cu aproape 2 ore înainte de avion și stăteam chill acolo. Și era să pierdem zborul. Era să pierdem zborul. Bine, nu era că aparent lumea încă mai așteaptă, dar a fost așa la limite, că a fost și full la security check. Mă, mai stăteam o săptămână în Madeira. Uai, asta da. Ideea e că am pentat aparent și de tura asta cu ghios. Sincer mor de caz, îmi trebuie transpirat așa ăsta că vine am tricou, borsetă, peste borsetă mi-am tras să cu ăsta. Vin văz full. Important e că plecăm de aici cu 2 prozoape. Extra. Samadie, friza, oceanică. Buenas tardes. Hello. Take your time. Voy a ponerlo un poquito más. No, ne-am îmbarcat. Totul bine. Trebuie să avion avem de asta pe elice. Să am ușoară asta 10 minute. La, doamna irlandeză. Cam asta a fost. Rămâne să ne auzăm din Gran Canaria.